Mi-ați spus unii dintre voi că remediul acesta pentru gripă, ghimbirul, e imposibil de suportat ca și gust, ca și usturime. Ei bine, am o variantă pentru voi. Și cred că remediile astea pe care vi le spun acum o să fie foarte populare. Ați auzit de țuică sau pălincă de casă, sau murată, sau afinată, sau vișinată? O gură de 3 ori pe zi. Evident, atunci când nu conduceți, sunt convinsă că remediul ăsta o să fie foarte popular printre voi. Și ar mai fi usturoiul și ceapa. Ați auzit de slănină cu usturoi? Ei bine, e sezonul, băgați la greu. Sau ceapă cu brânză și cu roșii? De ce nu? Foarte, foarte bun. Sau combinați niște ouă fierte, niște brânzică urdă de casă grasă, niște ceapă, niște roșie, niște castravete, niște ardei. Remedii foarte dragi nouă, tuturor românilor. Așa că dați-i tare înainte!